Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face paste din acestea mărunte cu un sos alb asemănător cu o brânză vegetală și cu chiftele din năut. Deci este o rețetă de post vegană, mai dietetică, fără prăjirea chiftelelor în ulei. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe și le voi aminti și acum. Într-un bol, aici am 700-800 de grame de năut fiert, deci cântărit după fierbere, 100 de grame de nuci pe care eu le-am hidratat. Dacă le hidratați, schimbați-le apa de câteva ori, deci lăsați-le în apă rece la frigider sau în casă dacă este mai răcoare. Am adăugat o ceapă medie tăiată mărunt și câțiva căței de usturoi, puneți după gust. Eu am folosit o căpățână pentru că îmi place foarte mult usturoiul. Și apoi am mixat cu un mixer din acesta vertical, dar puteți folosi la fel de bine un chopper. Important este ca toate aceste ingrediente să fie foarte bine mărunțite, deci să nu rămână bucăți întregi. Verificați la urmă. Vom adăuga în această compoziție și 3-4 linguri de fulgi de drojdie inactivă, a nu se confunda cu drojdia obișnuită, 10 linguri de fulgi de ovăz din aceea mai fine, adică 100 de grame, și adăugați și un dovlecel din acela de 100-200 de grame pe care îl dați prezătoare și îl scurgeți de lichid. Și apoi, bineînțeles, sare și condimente punem după gust. Eu am adăugat o lingură de condiment din acela pentru chiftele făcut în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă și de condiment și de vegeta. Și o lingură de boia de ardei dulce. Sare punem după gust și puțin sos de soia, care la fel este opțional. Lăsăm jumătate de oră această compoziție la odihnit. Și apoi formăm chiftele într-o tavă mare de aragaz pe care am tapetat-o cu hârtie de copt și ne ungem mâinile cu puțină apă sau cu puțin ulei de măsline presat la rece și formăm aceste chiftele de forma și mărimea pe care o dorim. Le așezăm în tavă și apoi vom preîncălzi cuptorul la 180 de grade Celsius și vom introduce tava în cuptorul preîncălzit pentru 30, 35 sau 40 de minute, depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am preîncălzit sus și jos și vom lăsa aceste chiftele până se rumenesc. Eu nu le-am mai întors și pe partea cealaltă pentru că le-am dat o formă rotundă, dar dacă le faceți plate, puteți să le întoarceți la jumătatea timpului pe partea cealaltă. Apoi, într-o tigaie antiaderentă sau cu fundul mai gros, am pus 1 litru de apă sau puteți adăuga o supă de legume. Am lăsat să fiarbă, timp în care într-un alt bol am pus o cană de apă, 100 de grame de caju, la fel hidratat peste noapte în apă rece. Am adăugat și zeama de la o lămâie proaspăt stoarsă, la fel puțină sare punem după gust, puțină pudră de usturoi dacă ne place sau un cățel de usturoi zdrobit și 3-4 linguri de fulgi de drojdie inactivă, adică drojdie nutrițională îmbogățită cu vitamina B12. Vom mixa foarte bine această compoziție până devine lichidă cu un mixer vertical sau putem la fel folosi un chopper sau chiar un blender. Când apa a fiert, vom adăuga o lingură de ulei de măsline presat la rece, puțină sare și 250 de grame, adică o cană de paste din acestea mărunte. Eu am folosit paste din acestea din făină integrală, care vă spun că după fierbere vor deveni mai albicioase și vor avea același gust cu pastele din făină albă, deci le recomand pe acestea pentru că sunt mai sănătoase.
Am lăsat să fiarbă așa sub capac până când au mai rămas cu foarte puțin lichid. Apoi am adăugat această compoziție de caju și am amestecat foarte bine și am mai fiert aproximativ 5 minute. Iar după aceea am adăugat și 2-3 linguri de ulei de măsline presat la rece. Așa trebuie să arate pastele când le stingem, deci nu trebuie să fie foarte uscate. Trebuie să aibă un sos format de caju, care este asemănător la gust cu un sos de brânză. Între timp s-au copt și chiftelele. Le-am scos din cuptor, le-am lăsat puțin să se răcească și le-am uns cu puțin ulei de măsline presat la rece, care, așa cum v-am spus, de obicei este opțional și putem servi această mâncare delicioasă, zic eu. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!